Vă iau cu mine să vedeți cam cum arată o zi din viața mea. Cu dejun e gata. Wow. Ai voie? Sunt niște roți. Intră în șoareci. A sosit Crăciunul. Deci n-are cum. Bună dimineața! Astăzi vreau să vă iau cu mine să vedeți cam cum arată o zi din viața mea, perioada asta cel puțin. Sunt anumite lucruri care se repetă și le am în rutină, dar vă arăt cum arată perioada asta de primăvară cu copii la școală și așa mai departe. În fiecare dimineață mă trezesc la ora 5, de luni până duminică. Mai sunt și excepții când ne întindem seara și facem vreo activitate sau ieșim în oraș cu prieteni sau așa mai departe și atunci, da, e mult prea târziu ca să mă trezesc chiar așa de vreme. Dar oricum mă trezesc de vreme și primul lucru pe care îl fac e că îmi fac un ceai și mă duc în partea de sus a living-ului nostru, că ziua vreau să o încep tot timpul cu Dumnezeu. De-a lungul vieții am observat că seara este momentul în care mă simt mai bine și sunt mai creativ, dar dimineața sunt mai organizat, mai disciplinat și gândesc mai limpede. Așa că cel mai bun timp al zilei vreau să-l dau lui Dumnezeu, pentru că până la urmă ăsta este sensul vieții, să-L cunoaștem pe El și așa am încep ziua. Și bunica tot pe la ora asta se trezește și de asemenea și ea se duce la baie, deja îi cunosc rutina și pe aia se pune la citit, rugăciune și așa mai departe. E foarte scumpă, drăguța. Pe la ora 7 încep să pregătesc hainele lui Amza, să-i le pun lângă pat și să îi programez alarma. E foarte comic că eu îi pun alarma dimineața, e așa scump că încep să îl învăț disciplina, să se trezească el singur și așa, și se simte foarte satisfăcut că se trezește singur, se îmbracă după, știi, conform alarmei și e foarte cute. Între timp mă apuc să pregătesc micul dejun și mâncarea pentru școală a copiilor. Ăsta este lapte covăsit, făcut de noi, adică de Sara, din lapte natural de vacă, din ăsta neprocesat, știi? Și e foarte delicios. Abia așteptăm primăvara cu roșii proaspete. A cumpărat și Sara ieri niște roșii din astea cu capul țuguiat, la preț de gramul de aur, cam atâta e astea, dar nu mai aveam răbdare să mai așteptăm full sezon. Hai să vă arăt cum fac eu ochiurile copiilor dimineața. Opa. Deci le pregătesc frumos așa, ce bun, și le gătesc la foc mic. Ăsta e secretul, ca să nu le prăjesc tare. Le gătesc la foc mic, bam, așa, ok, și le condimentez, uite aici, frumos, așa. Între timp, alarma sună la Amza și de clipă în clipă trebuie să apară, să pregătească. Fetele sunt deja foarte rutinate, n-am nicio treabă cu ele, se pregătesc tot, își fac, sunt mari. Nu mai avem noi treabă cu fetele, știi? Neața. Bine. O chestie pe care o mai fac este că pun puțină apă în tigaie, pentru că apa aia o să fac aburi și la foc mic ouăle o să se, nu să se prăjească, o să se facă mai cumva fierte prăjite. Oh, nu v-am zis dimineața ce fac, primul lucru pe care l-am băut dimineața a fost argilă. E o chestie care mă pune Sara să o beau, ci că e sănătoasă. E pământ cu apă.
Ce gust are? Nu-mi place. O mâncol. Eu te-am cumpărat Sara ieri de la țărani, urdă și brânză naturală și faină. Da, o lăsăm. Hai, micul dejun e gata. Bună dimineața, deci acum spăl vasele. Aseară am gătit, am terminat foarte târziu, m-am pus de la culcare direct, am dormit direct și nu am mai avut timp să spăl vasele. Se trezește și mama imediat și vedem. Da. Viața, deci cam fiecare dimineață acum avem mic dejun. Este ceva foarte crazy pentru mine. Eu înainte să facă tata mic dejun fiecare dimineață și cum ar fi să fiu obligată să mănânc, că e foarte important să mănânci mic dejun ca să ai energie și așa, nu mâncam de dimineață nimic, dădeam skip absolut, pentru că mi se făcea rău, nu puteam să bag nimic în gură de dimineață. Și acum simt nevoia în fiecare dimineață de mâncare și sunt fericită că avem, deci e foarte crazy pentru mine. Dar oricum, când sunt la școală, mă gândesc ce scump e tata că ne face el de mâncare. Stați niște dragi. Mi se pare foarte drăguț. Ai și bine o azi. Uneori iese prea jelly și mi se vine să vomit, dar e doar camion în cap. Mă gândesc, de fapt, ce este ouă? Nu fac atât asta. De unde le luăm? Roșiile? Roșiile astea la preț de aur. Mamă, ce bune sunt. Deci, vine sezonul. Roșiile, De aici, nu? absolut preferata mea legumă, știu că e fruct, lăsați-vă în pace. Atât de bune sunt, deci aș mânca eu ca pe măr. Eu, și așa, iarna asta chiar am suferit. Și scumpe și nașpa. Deci, guys, arăt grasă pe vlog. Că de fiecare dată când aproape de fiecare dată când mă văd cu cineva care mă cunosc de pe internet, îmi zic, wow, tu chiar ești slabă, adică chiar ești ok. Deci, promit, așa mi-a zis o doamnă, mi-a zis, wow, dar tu ești ok, tu ești slăbuță, bravo. Vreau să le zic la fetițe poftă bună și la băiat, bineînțeles. We have this, but we prefer this. Da, știu aia. În Africa. Mănânci asta? Nu. Nu? Mănânci asta? Mai vrei o roșie, Melissa? Da. Mai vrei o roșie? E 10 lei una. Serios? Lasă, ei! Bă, hoțule! Mănâncă-ți ale tale! Ce? Inside joke. Ce-ți costea? Salimer. Da? Astea sunt cu chisurile care eu le-am făcut, dar salimer, că le-am... Ce se întâmplă la tine la școală astăzi? Am un bake sale, gătim ceva și vindem și din banii aia noi ne adunăm bani ca să putem să ne ducem Într-o excursie. într-o excursie, da? Într-un oraș. Wow! Ce pluci faini ai? Din nou alții. Eram sigură. Deci chiar nu știu ce să zic. Eram sigură că o să mă vezi și să mă cer să ți-am luat pantaloni gheață. Da, doar te rog să nu mai... Mami, dar atâta de fain sunt, așa faine sunt hainele tale. Mi-au rămas învechite ale mele. Vreau să... Sunt chiar ok și Vreau să fiu și eu. Updated. Să ne ducem la shopping, că eu nu mai am pantaloni. Ce mi-a băut argila? Nu știu. Ăsta mare era. Da? Eu l-am băut ăla. Da, asta am zis și eu, că primul lucru e ăsta, asta am băut, dar zi-mi un pic la ce e bun pământul. Știu că omul este pământ și în pământ se va întoarce, dar de ce să bei pământ în timpul vieții? Pentru că nu este orice pământ, este un pământ, se numește argilă algo, nu știu dacă ați mai auzit de ea. Are foarte, foarte multe proprietăți. Este ca și cum bei apă de ultraizvor. Știi? Pentru că izvorul ce se întâmplă? Apa aia Minerale, purificată chestii. și așa se mineralizează cu tot felul de proprietăți din locul din care vine și se scurge, știi?
Da. Nu, este ceva foarte bun. Și te simți bine după. Am văzut că dă foarte multe rezultate. Tu ai scăpat de dermatită pe față, dar... Acum, nu știu dacă e neapărat de la asta. Iubi, e un tot. Da, deci nu e pentru doar că au de la fost ceva, mai este multe, un tot. Un mai stil de multe viață chestii. schimbat Da. în sănătate. Un... Da. Cred că eu aș zice că cel mai important lucru e că nu mai mâncăm pâine albă. Mâncăm doar pâine integrală, știi? Și inflamație tare diferite de la pâinea integrală față de pâine albă. Da, și asta. Și tot, ți-am făcut curățare de colon. Da. Am făcut de parazitări. Pe scurt, Sara ne-a făcut toată revizia tehnică anuală, știi? Da, schimba filtre, tot. Dacă atât de mult ne punem toată energia să facem revizii la mașină și la toate, de ce nu ne-am face chestia asta și la corpul nostru pe care, nu, trebuie să avem grijă de el, nu. Nu, asta trebuie să se bea tare. Ce e foarte fain este că eu am niște copii foarte ascultători, trebuie să mă bucur cu ei, pentru că ei mă ascultă, să bea așa ceva. Astăzi, n-am avut timp să fac mâncare, adică m-am lălăit, știi? Eu aveam un plan. Și mă gândeam oare ce să le dau diferit astăzi, că le-am dat deja 3 zile la rând orez cu pui. Nu m-a gătit în diferite feluri și... nu. Dar le faci tu ceva. Ce croșetezi acum ea? Acum croșetez un unicorn. Ok. Astea sunt făcute de tine? Keychain. Da? Mi-am făcut un keychain și am făcut o caracatiță prima oară, după aia un morcov. Ce cute e. Am vrut să fac un My Little Pony și îl croșetez în timpul orei. Cum adică? De ce în timpul orei? Pentru că sunt mult mai focusată pe oră când fac ceva. Așa e și tu, oare așa-s femeile și nu știu eu? Ai voie? Da, Cum vine asta? Da, eu sunt atât de bărbat, dacă fac un lucru, pe al doilea nu mai pot să mai fac. Avem aici căpșuni, banană, ăsta e pachetul pentru Amza, ghiozdanul e pregătit, are și apă. Să-mi comentezi Amza de salata asta, că el nu e fan salată. Mama, deci nu mai pot cu vremea asta. Iubire? Mă disperă. Ieri, noi la Brașov aveam zăpadă peste tot acoperit. Și ce am făcut de dimineață? Am pus colinde, am făcut atmosferă de Crăciun, dacă tot am avut zăpadă de Crăciun. Ia uite ce dimineață avem noi. Bucătarul. Dubai. Ce muzică pe fundal. Păi uite-te afară. Nu. Ca să înțelegeți, noi ascultăm colinde. Iubire, mulțumesc pentru ce faci pentru copiii noștri când îi văd să dejun. Deci e extraordinar cât de inventiv e. Cu ce am avut pe acasă. Da, cu ce am avut. Nimic nu se aruncă, trebuie mâncat tot. Foarte fain. Copii? Copii? Facem bradul? Da. Pentru că n-am permis încă, pentru cei care nu știți, am trecut la calea ferată pe roșu fără să-mi dau seama și mi-a luat permisul și la încă 4 inși, care am trecut toți pe roșu fără să vedem că de fapt era roșu, și până la jumătatea lui iulie nu am permis. Așa că Sara va trebui să ducă în fiecare dimineață copii și eu rămân acasă, mănânc ce n-au mâncat ei și bunica drăguța, ea mă ajută cu curățenia. Da, acum mai am timp, gen 10 minute, să savurez o cafea și trebuie să mă duc la autobuz pentru că am foarte mult de lucru acolo. Nu știu dacă vă puteți imagina cam cât e, poate ați văzut videoul ăsta cu cum am lucrat la autobuz. Chiar dacă nu sunt eu poate cel principal care lucrează cu mâna, știi? Sunt foarte multe lucruri de gândit, planificat, de găsit soluții tehnice, atât la autobuz cât și la teren unde o să pun autobuzul. Trebuie să fac rost de un compresor ca să putem să vopsim autobuzul și trebuie un compresor mai mare.
Și aici e o problemă că nu e atât de ușor de găsit un compresor mai mare. Unul mic de 50 de litri am și eu. Bună dimineața! De ce ne-am dat eu astăzi? Iuli! Ce faci? Iuli e un vecin de-al meu, e taximetrist pe Codlea și de obicei el ia fetele noastre de la școală în fiecare zi, fie pe la 3, nu? Da. Mă duc unde este autobuzul pentru că îl țin undeva aici în Codlea la noi, la ieșire din oraș, într-o hală. Acolo și Vali, fratele meu, are un atelier și e foarte fain că avem curent, avem toate sculele lui și putem să lucrăm. Și am și rulota acolo. Și pe vreme ca asta și alte dăți când era mega frig, stăteam în rulotă și mai făceam la laptop ceva, mai mergeam în autobuz. Și da, acum sunt pieton, merg cu taxi, cu autobuz, cu trotinetă. Am trotinetă, dar e mult prea frig, deci am mers când nu era ploaie și astea, am mers cu trotineta, dar de sâmbătă, de duminică și revine vremea și atunci poți să... Da, știi cum sunt cu ochii pe vreme. Da. Am de lucru și la teren, unde pun autobuzul și... Și de moartă o eschiveți, te ferești de ea. Nu vezi că ai un accident, o ferești, că poate vine când e. În momentul te ferești, nu se întâmplă sau știi, te operezi, te mai ele, mai știi, de ploaie, de foamete, de frig. Singura chestie pe care nu te poți eschiva e timpul, nu? Că asta e. Bă, un lucru e sigur, la un moment dat murim. Știi? Da. Și să știi că eu îmi pun foarte des întrebarea asta, nu mi-e frică de moarte deloc, pentru că speranța mea e în Hristos, dar cred că de aici trebuie să pornească căutarea noastră de fapt de Dumnezeu, știi? Pentru că toți suntem sortiți timpului, știi? Da. Deci mai devreme sau mai târziu un lucru este sigur. Da, clar, nu suntem nemuritori, clar. Da. Și e important cum trăim viața, la ce ne gândim, cum trăim noi în viața noastră privată, știi? Da. După aia cum ne raportăm la oameni. Dincolo de a trăi, a mânca, a ne îmbrăca, a trăi cu familia, știi? Aici, e ok aici. Așa, în fine, mai discutăm. Autobuzul, rulota, atelierul. Aștept un electrician ca să vină să discutăm despre toată partea electrică și până una alta o să îmi pun aerotermă în autobuz pentru că nu am pregătit cu gazul, cu asta, nu e funcțională, are căldura funcțională și stau acolo și mă pun la computer să fac până când vine. Știi, legat de trezitul dimineața de vreme, văd un beneficiu foarte mare și o necesitate foarte mare. Fac asta pentru că în primul rând văd că Isus a făcut asta, iar El pentru mine este modelul meu. Știi, zice că Isus a trezit dimineața încât încă era lumină afară și s-a dus într-un loc singur și se ruga. Și mai înainte să-mi încep ziua, mai înainte să înceapă să sună telefonul, să înceapă să trebuiască să organizez, să pun lucruri împreună, să îmi exercit, știi, responsabilitatea asta de om, tată, soț, de a aduce siguranță familiei mele și a pune o pâine pe masă. Înainte de toate astea, când mintea este goală, când mintea este odihnită, proaspătă, fresh, știi? Ăla să fie primul moment în care mă gândesc la cel mai important lucru al vieții mele. Și anume să mă gândesc la Dumnezeu, la de ce sunt aici și de ce fac toate lucrurile astea, de ce trăiesc și mai ales unde voi ajunge după ce îmi voi sfârși mersul în lumea asta. Da. Bun, am găsit. Sunt foarte multe lucruri de planificat, de gândit, de găsit soluții tehnice. Pare, știi, poate la prima vedere partea asta cu autobuzul pare ceva simplu, știi? Dar de fapt sunt foarte multe detalii, bibileli, numai la curent, la soluția de apă, canalizare, de gaz, cum încălzesc apa, cum fac căldura, unde pun aparatele, trage firele, LED-urile. De exemplu, la partea electrică trebuie să lucrez cu 3 electricieni. Un electrician auto care să identifice toate
firele de curent a autobuzului, cele originale, încât lămpile de pe tavan să folosesc firele alea care sunt deja acolo, să nu mai trag altele, pentru că ar fi foarte greu să trag altele. După aia trebuie să am un electrician care mă ajută pe partea de LED, cu programări, cu așa, de obicei oamenii ăștia sunt foarte rari. Și după aia cineva să mă ajute să pun tablou, toate și munca asta, știi? Toată. Și asta e doar o mică părticică. De obicei cu autobuzul facem un video separat în care vă pun cumva videouri din tot procesul, pas cu pas, să vedeți cam care e evoluția, dar vă dau și un update la zi. Am mai înaintat cu pregătirea pentru vopsire. Practic la acest moment suntem gata de vopsit. Nu mai trebuie făcut nimic, pur și simplu de curățat puțin cu alcool tehnic sau nu știu ce, cu o chestie, cu așa un degresant, nu știu ce, un fel de diluant, habar n-am, și după aia direct vopsea. Dar a fost foarte frig zilele astea și nu am putut să vopsim, dar am făcut alte chestii. De exemplu, se lucrează la paturile, la canapele din fața autobuzului care se vor trage și vor forma un singur pat mare. Acolo este Vio și cu Flo. Ei sunt pe muzică, de fapt Flo mai mult. El dă muzica la maxim și lucrează și cântă și țipă și urlă și așa. Deja am avut întâlnire cu electricianul, un băiat foarte fain de aici, din Zărnești, de lângă noi. Și am făcut tot planul cu toți consumatorii, cu tot tabloul electric, ca să-mi fac un deviz și să avansăm. Deci aici Flo mă ajută să facem, cum să zic, o piesă ca de un suport pentru mobilierul care va fi aici. Ăsta o să fie îmbrăcat. Iar în perete acolo, unde a făcut chestia aia, o să vină decupat. Și o să fie aici făcută la baie o scafă, știi? Gen acolo o să stea șampoane și chestii. Mă gândesc să ne folosim de fiecare centimetru pătrat și dacă am posibilitatea să vin încoace, știi că oricum ar fi aici un corp, am zis că să nu rămână peretele gol, să facem ceva în el. Aici de asemenea o să vină toate întrerupătoarele pe partea asta și în spațiu care o să rămână liber o să vină niște sertare, știi? Ceva de genul ăsta. Deci fiecare centimetru pătrat trebuie gândit în așa fel încât să fie util, mai ales că în partea de sus a autobuzului nu avem niciun loc pentru dulapuri, știi? Trebuie să o sun pe Sara să-mi aducă ceva de mâncare și să-mi ia și drona, pentru că a venit Bebe să vopsim exteriorul autobuzului, să începem partea de sus și aș vrea să filmez asta pentru vlogul când o să vă dau un update mai lung despre ce se întâmplă la autobuz. Pe mâine ar veni să vadă dacă nu ți-ai găsit electrician. Mi-am găsit. Care e electrician auto? Da. Da, îmi trebuie electrician auto. De acolo încolo după aia e ușor, că am pe altcineva. Sunt niște roți de silicon și sunt, cred că au vreo 2 sau 3 cm numai înălțime. Acolo prima dată capul. E drebolobul? Da. Eu așa cred că la noi l-am verificat, dar... Ăsta este patul și trebuie testat acum să vedem. S-a dus și el ăla. Bă, dar trebuie. Ăla, ceva cu lisă. Da. Deci, cam astea sunt canapelele, stânga-dreapta. Iar aici o să mai vină încă una printre astea care o să culiseze. Și o să se tragă aici într-o parte ca să formeze un pat mare. De asta ne-am gândit în toate felurile. Cum să-l facem, cum să se deschidă, să se închidă, să se... Știi? Și până la urmă am găsit soluția asta. Aici o să trebuiască să mai tăiem ca bucata asta să se poată deschide așa, ca să putem să punem așternuturile.
Vedeți, sunt multe chestii de gândit. Cum, unde, cum, ce? Da, asta cred că ar fi concluzia la autobuzul ăsta. Deci aici așa rămâne. Care e soluția tehnică? Aici o să trebuiască să punem niște picioare și cu roțile. Și asta o să vină placat cu lemn. Da? Aici o să vină saltelele înalte, confortabile. Și după ce se trage ăsta aici, bam, o să cadă, tragem saltelele și spătarul vine ca și completare și o să vină o saltea întreagă, exact pe stilul de rulotă. Le vopsim complet ca să fie frumoase și curate, iar apoi partea asta de dedesubt, asta și toate astea, o să vină acoperite cu microciment, adică chestia asta arată foarte urât acum, lemnele astea, dar sunt acoperite, nu mai intră mirosuri, nu intră apă, nu intră șoareci și o să fie ok. Este 5 și un pic, e timpul să mergem acasă. S-a încheiat cu autobuzul. Alte detalii despre autobuz într-un video următor în care o să vorbim doar despre autobuz și o să și vedeți în ce culoare l-am vopsit. Hai acasă că ziua nu s-a terminat. A sosit Crăciunul. Ce bine e acasă. Băi, așa frig e acolo, în hala aia. Pai de mine, foarte frig. Ce faceți? Nu pot să vă aduc, domnilor și domnilor, cu mine pentru că e ceva, cum se spune? Intim. Privat. Nu. Intim. Nu. Celelalte. Personal. E o chestie personală. Adică, mergi la toaletă, am înțeles. Am învățat cuvântul ăsta. Da, am învățat personal. Mamă, ce bine miroase. Ce bine miroase, ce ai făcut? Am făcut ceva. Wow. Vițică. Wow. Am făcut o invenție, iubi. Iar am făcut o invenție, am vrut să fac ceva și mi-a ieșit. Mi-am băgat-o la cuptor, că am zis că arată mai bine într-o tavă din asta așa de plăcere. Melissa, tu? E așa frig în casă sau ești cozy pentru că a sosit Crăciunul? E foarte frig în casă și nu vreau să mă uit pe geam, că mi se face rău. Deci n-are cum, toată iarna asta am murit de frig și apoi când am văzut că e un pic de soare așa m-am bucurat, deci mi-era cu zâmbetul pe buze, zici că, nu știu, zici că am câștigat ceva. Și acum din nou așa să arate. Unde e umblat când am plecat? făcut Uber, iubi. Ai făcut? Uber. Da? Pentru cine? Adus copii, tătătări, du-te la cumpărături, du-te adus sandwich, adus drona că ți-ai uitat-o. Deci eu fac Uber. De când n-ai tu permis să fac eu Uber. Mamă, dar ce greu e, fără permis. Pe gratis. Wow. Da. Merge bine la autobuz. Da. I-a vopsit partea de sus, știi? Plafonul. I-a vopsit? Da. Wow. Hai, nu? Wow, ce frumos e. Cald. Trebuie să se usuce și mâine mi-i dă o mână. Foarte cald. Știi? Și după aia vine pe laterale în jos. Da. Foarte fain. Rămâneți aproape. Sara e foarte bună. Mâncarea ta inventată este genială. Dar ți-ai făcut acolo, nu arată nu știu cât de bun. Dar este... Credeți-mă pe cuvânt că e bună. Carne de vită cu cartofi, cu spanac, roșii, condimente cum numai tu știi să combini. Castraveți murați. Ți se pare frig, mami? Da. Da? Da, genial. Vrei să spui oamenilor că te ținem în frig? Vreau să zic că la noi se aerisește foarte des. Și se aerisește și când ninge, nu contează vremea, plouă, ninge, orice. Bineînțeles că miroase. Toate geamurile deschise. E foarte bine să miroasă a mâncare, că suntem acasă. Da, e foarte, tu știi cât de sănătos e aerul curat? Deci, dragilor, aerisitul în casă stai la curent. este extrem de important. Acum Paul are un studiu biblic pe care îl face o dată pe săptămână cu un grup de oameni. Numai că nu pot să vorbesc tare pentru că nu vreau să deranjez. Și trebuie să vă arăt ce am făcut eu. Amza, zi, tata nu știe nimic, face o surpriză, nu? Da. Ce zici? Oare să fie plăcută sau neplăcută? Plăcută. Ia uite ce am făcut aici. Am tuns castronel. Deci mie mi-era dor de un ultim castron. Deci nu mai puteam după el de dor. Ia stai capul jos, capul jos. Așa. Mă ciupește. Mă ciupește. Aoleu. Gata. Și asta am
uite. Dar de ce mor atât de repede? Știu. Așa, ce emoție. Oh, nu cred. A murit. Mama. Și asta a murit. Da. Stai, uite mișca. Deci, uitați cum a ieșit. Îmi place foarte mult. Stă super și semeni cu tati. Cum se... Uite, când se tunde el. Uite, nu? Abia aștept să vadă tata și să îi vadă reacția. Ia uite el. Uite părul. Uite părul lui Amza. Nici nu mai e așa blond. Ioi, scumpul. Ai fi roșu și negru. Ok. Ok, bine. Haide. Puțin că Amza are o surpriză. Ce surpriză ai tu, Amza? Are o surpriză. Haide. Mama. Deci mi-a zis că trebuie să stai firul, Firul roșu și negru. Ia. Da? Da. Ești gata? Poate-i cad hainele de Ești gata? Ești gata? Da. 2, 3 și... Gata. Te-a tuns! Băi! Băi, iubit! Te-a tuns! Așa, mi-era dor de el, Ți-era dor de uite, castron? da. De el așa mai micuț. Vai de mine. Ia să văd, Amza. Ia. Uite-te, arată-i. Mamă, că vine să te pupă ceafă. Mamă, așa-mi place gâtul lui aici de Era exemplu. dor de castronel. Da. Ți-a ieșit bine, iubit. Foarte bine. Asta am făcut. Ce lung Am arată prins. acum. Da, deci nu l-am convins deloc să-l tund, decât dacă i-am zis că îi fac surprize lui tati. Hai să facem, mamă, să vedem. Da, hai să facem ceva, să fie o nebunie, știi? Amza, adevărul Altfel. e că a fost o mega surpriză. Și îți stă bine, să știi. Mamă, ce tare dai, mamă. Ea lui Scarlett. Mamă, ce fain l-ai tuns, Iubi. Nu că stă bine. Foarte bine. Cât de perfect, mamă. Mamă, zici că ești Denis pericol public cu șuvița asta și într-o parte. Scoți un pic ăla. Verigheta? Da. Hai. El are părul foarte drept, iubit, de tuns din ăla, știi? Da, este fix Denis pericol public, așa are părul. Bă, păzește-te, hai! Unde? Uite-te! Uite-te! Să-ți lupte din alea de băieți. Ține minte și la tata și la frații mei. Vai. Uite, uite, uite! Ai o din ăla! Stai. Nu, n-ai. Nu, dă. Ce faci, bă? Dă-i cu... Bomba! Auzi, uitat de asta! Eu știu că le-s frică acum. Gata. Băi, o tare! Haide, hai! Mulțumesc că nu v-ați uitat până la... Vă mulțumesc eu că v-ați uitat până la final. Acesta a fost vlogul de azi, o zi din viața mea, cel puțin în perioada asta a anului și a vieții, acum cu etapa de autobuz și așa. O să urmeze o zi din viața mea în vară sau în primăvară, când o să facem grădina. O să ne apucăm de grădinărit
și o să avem o grădină destul de mare care o să fie tot în zona aia la autobuz, dar nu vă zicem prea multe acum pentru că vrem să vă arătăm. Ok, mai rămâne să am și eu timpul meu cu Sara și să pun și pe fetele astea la culcare și cam atâta. Rutina noastră. Rutina noastră, aia nouă. După ce ne culcăm copii, stăm la ceai, povestim, ieșim în oraș. Câte mai urmează. Unde a Bine, pus noapte bună. Cine știe?